Voievodul nu plânge niciodată. Doar tu ai mai rămas acestei țări. Mamă, țara nu mai e țară. Cum să nu plângați când ceaflăul plânge? Un prut de lacrimi curge către mare. Nu mai plâng. Unde-i Maria? Doarme, istovită de boală, copleșită de lungă așteptare, îți mulțumește pentru flori. Nu trezi, Doamne! Dormi în pace, mulțea Măriuță. Lupta s-a sfârșit. Așa se scrie, Ioane. Și atunci a răposat roaba lui Dumnezeu, Maria de la Mango. Maria! De ce ai plecat? Mai încet, mamă. Mai încet, nu vezi că doarme. Dacă se trezește, s-ar putea să ne zgârie. Cum ai scris, Ioane? A răposat roaba lui Dumnezeu, Maria de la Mango. Nu e bine.